Salutare, prieteni! Eu sunt I Love the Horror Game, iar astăzi o să ne jucăm tabla Ouija. Și după cum vedeți, este ora 11 și 10 minute. Ceasul acesta este puțin normal, dar este și 10 minute. Și m-am decis să fac tabla Ouija. Deci, puteți să vedeți și ce. Ok, am desenat tabla Ouija, iar acum o să jucăm. Nu o să vorbesc, dar toată lumea doarme numai și facem ce. E cineva aici care vrea să vorbească cu noi? O să sting puțin lumina. E cineva aici care vrea să vorbească? E cineva aici care vrea să vorbească? E cineva aici care vrea să vorbească? Cineva care vrea să vorbească? Ok, fraților, deci se pare că nu merge. Am încercat, am zis de 3 ori, nu a mers. Ca să vedeți, eu nu vă păcălesc și n-aveam decât să vă păcălesc niciodată. Am prins puțin la trafic, e tuneric aici. Și deci, uitați, este 12 și 15, ăsta e puțin în urmă după cum v-am zis. Și deci, nu am altceva ce să vă mai zic. Ca să mă credeți, să sară și ceasul meu din perete.